Bună dimineața! Da, fix la asta mă gândeam Cine și vrea acum. suc de țelă? Da, sigur, chiar vă rog. Bine. Bună dimineața, cum vă simțiți? Foarte bine. Today we're Excellent. going to have Quan standing Qigong, which means that we're going to stand, but we can sit for a while just to get into it, you know? And then we're going to start. I'm going to tell you a few words about the Qigong. O să vă spun câteva cuvinte despre această formă de Qigong și o să intrăm în rezonanță, de fapt, cu energia care susține acest tip de Qigong. Cristi, dacă vrei să faci niște poze, între timp m-ar bucura tare mult. Să rămână. For a while I practiced yoga and different forms of exercises from the Taoist practice. Pot să traduc eu două limbi, ca să faci și tu. Pentru o vreme am practicat yoga și diverse forme de practici taoiste din disciplina lui Mantak Chia. Orbita microcosmică, cele 6 sunete vindecătoare, alte exerciții de lucru cu Qi. The microcosmic orbit, the 6 healing sounds and other exercises that involve working with Qi. Eventually, my aim and my, how to call it, I was aware that I was to bring more compassion in my life. Eram conștientă că e bine să aduc mai multă compasiune în viața mea. I was not a very, inside I was a very compassionate person, but outside I was a quick temper. Înăuntru eram o ființă compasivă, mi-era drag de oameni, simțeam compasiune pentru ei. Dar în comportament aveam un temperament destul de focos, destul de... No, adică ferească Dumnezeu să mă fi înfuriat. I needed a tool. Did you tell them something? I agree. I deeply agree. That's why you shouldn't bring family to events. But I love you. Yes, he knows that. So, frate mi tocmai a aprobat și tocmai râdeam despre asta, da. And I needed to, I really wanted to temper that. Chiar îmi doream să transform asta. Deci era ceva imperios necesar pentru mine și aveam nevoie de o unealtă care să mă ajute să aduc mai multă compasiune în comportamentul meu. I needed a tool to help me bring more compassion in my behavior, to not only be compassionate on the inside, but express my compassion by being kind to people that maybe weren't doing exactly what I thought I was right. If that chair makes you uncomfortable, you can just move it. I feel it's not very well positioned there. Yeah, that's better. Thank you. So I all of a sudden found this technique, I guess on the internet or somewhere, called Quan standing Qigong. Deodată am găsit această tehnică pe internet care se chema Qigongul lui Quan Yin. I practiced with feminine goddesses ever since I started practicing meditation. Am practicat punerea în rezonanță cu zeitățile feminine de când am început să practic meditația. Și am lucrat cu cele 10 zeități feminine din panteonul hindus și alte zeități din tradiția tibetană, cum este Tara, și am ajuns și la Quan Yin. Erau pentru mine ce văd eu despre aceste lucruri, la fel cum și despre energiile masculine și vaice sau de alt tip, că toate sunt un aspect al nostru. I'm practicing with the Hindu goddesses for many lifetimes, and also with the Tibetan and goddesses from Japan, goddesses and so on.
And what I see about that and also about the masculine energies is that they're all eventually part of us. So they're all an aspect of ourselves. The point is not to pray to something external or to relate to something external, but to discover that essential feature, that essential energy stream within yourself. Ideea cu aceste practici nu este să te raportezi la ceva exterior și să îți imaginezi că este o zeitate undeva în exteriorul tău, ci în final să descoperi acea rază de energie, acea frecvență de vibrație în interiorul tău. So for me, and one of the strongest frequencies that I worked with for the longest time was Mother Mary as energy of compassion. Și frecvența cu care am lucrat cel mai mult și cel mai des și în rugăciune și așa a fost Fecioara Maria. When I discovered Quan, I discovered just another aspect of Mother Mary. Când am descoperit-o pe Quan, am descoperit încă un alt aspect al Fecioarei Maria, o altă rază a ei. Just the eyes were a bit different. Cum doar ochii erau un pic diferiți. And this Qigong, as soon as I saw the name of it, I wanted to practice it, to see what it is. And imediat ce am văzut acest nume al acestui tip de Qigong, am vrut să-l practic și să văd ce face. It's a very mild form of Qigong, almost like a dance, very gentle. E o formă foarte blândă de Qigong, aproape ca un dans, foarte lin. You wouldn't feel the effects maybe right away. Nu este o formă atât de puternică încât să-i simți efectele imediat, decât dacă ești foarte senzitiv, foarte deschis. Da? Deci el necesită o practică zilnică și apar niște transformări foarte subtile, foarte fine, foarte elegante. It requires a daily practice and very refined, very elegant transformations appear. Very subtle transformations appear. So at the beginning I said, well, it's good. My body felt good and so on. The energy was moving, but it was not a rush of energy or a strong movement of energy. My body was also not so refined at that time. I was just getting to vegan diet and so on. Deci eu observam că într-adevăr mă simțeam mai bine, mușchii erau mai detensionați, corpul era mai relaxat și erau și niște transformări la nivel energetic, dar nu în modul în care să fie mișcări bruște, puternice de energie, cum sunt în cazul yogei în anumite situații. So eventually, but I felt to keep practicing. I felt it's something good for me. I don't wait for quick results usually. Dar simțeam să practic în continuare, simțeam că e bine pentru mine și eu nu sunt în general o persoană care așteaptă rezultate rapide. Is there Holy Spirit descending? That's another aspect of Quan Yin, actually. She is expressing through birds. It's natural. Squirrel. Yeah, they are my favorite. They are my favorite pets in some way. It always reminds me of childhood and it always opens my heart. I saw one of them yesterday also when we were practicing here. They want to participate. Like, yeah, they want to participate. I'm feeling their energy. That's why I'm saying that. Vor să participe, vor și ele, că eu le simt energia și simt că sunt atrase de câmpul ăsta. Animals always love compassion. Animalele întotdeauna iubesc compasiunea. Especially because they don't get much of it on this planet. În special pentru că din partea noastră nu primesc prea multă pe planeta asta. We are the least, not we, us here, but humans as a species is the least compassionate species, actually. Oamenii, ca specie, au demonstrat cea mai mare lipsă de compasiune în ultimele milenii, in the last millennia. Before, those of you who remember Lemuria, Atlantis, there was more compassion here. Yeah, we treated other beings differently. We were aware
of the interconnectedness of it all. Înainte, pe vremea Lemuriei, tratam diferit celelalte ființe și eram mai conștienți de interconectivitatea dintre noi toți și de impactul pe care îl avem în raport cu acțiunile noastre. I invite you to reflect upon the law of cause and effect. Vă invit să reflectați asupra legii cauzei și efectului. That states that everything we create is created back upon us. Care spune că tot ce creăm este creat înapoi către noi. Adică este o creație de care o să beneficiem. And we want to benefit from mutual beneficent creations. Și vrem să beneficiem de creații reciproc benefice. That we would love to experience and experiment. Pe care ne-ar plăcea să le experimentăm. So therefore the way we treat another should be at least the best way we want to be treated. Așa că felul în care noi ne tratăm pe ceilalți ar trebui să fie cel puțin cel mai bun mod în care vrem noi să fim tratați. And if we don't have very high standards, we can do even better than we want to be treated. Și dacă nu avem standarde foarte înalte pentru noi înșine, atunci am putea să-i tratăm pe ceilalți încă și mai bine decât vrem noi să fim tratați. Adică să upgradăm un pic. And that is compassion. Compassion is also putting yourselves always in other people's shoes. Compasiunea este să fii mereu, să te pui și în pantofii celuilalt, să vezi cum se simte și ce se simte celălalt. And to try to see things from his perspective before responding, especially if it's something uncomfortable for you. Și să înțelegi, să încerci să vezi și perspectiva lui înainte de a răspunde, în special dacă o acțiune sau situație pe care el ți-o prezintă te face să te simți inconfortabil. Discomfort, your discomfort is not his fault, is your place of fine-tunement. Zona ta de disconfort nu este vina lui, ci este responsabilitatea ta de a te sintoniza. Yeah, so that's about compassion. Anyone else wanting to add something about compassion? Vrea cineva să adauge ceva despre compasiune? Okay, so we're going to start practicing then. Yeah, I invite you to stand up. It's going to be a standing qigong. Everybody sees me well? Yeah. Well, you're all set. Okay. So I'm going to do it this way so that you can see the movement. The first movement is like sailing a bit, but you sail with your chi. You expand your arms out and you bring it back to yourself, like gathering the chi back to yourself. But really, check my spine. Really expanding the spine, elongating the spine while you do it. You know, you just feel that you stretch when you do it. You're not doing it with your hands only, but you're also doing it with the spine and also the thighs and the hips. So they all get an effect from this movement. Yeah? And when you breathe in, you expand. Deci vă întindeți și rafinării, lăsați coapsele să se întindă și ele, da? Și cu mâinile direcționați ciul către voi, ca și cum îl adunați către voi, da? Pe inspirație vă expansionați și pe expirație aduceți către voi și.
Feel your lungs filling up. Feel your kidneys detoxing while you do movement. Feel your dantian, the area below your navel opening. Your solar plexus opening, your heart opening as the chi enters these areas. And we have gathered the chi here, right? It's in this area now. Then we start walking it around, making the chi ball that we work around with our hands. And we also watch the breathing. See, it's like a dance. The feet are also working. And it's very easy to do. And the ball of chi is getting bigger. Nu găsești camera? Interesant. Cred că cineva a adus-o în spate acolo unde am celelalte. A treia mișcare ne aduce chiul în cel de-al treilea ori. Deci inspirăm, adunăm chiul, ne aducem în al treilea ori, și apoi îl aducem. So breathe in, bring the chi to the third eye, and back into your body, ground. Elongate the spine as much as possible, but without pushing, just enough to bring the chi out. And with the exhale, you bring it down. And you see the chi centering, feel or see how it centers in the third eye, but also third eye and dantian. Vedem chiul cum se centrează în al treilea ochi și în dantian, în același timp. Now, I invite you all to turn that way. I'm going to explain you why. The next movement, I'm going to do it. It's called repelling the unhealthy chi. So we gather the chi from our auric field, we inhale, and we exhale it out, giving it to Mother Nature, asking that it is transmuted. Yeah, but we do it that way. Everybody does. So inhale, gathering the chi that we don't need anymore, and exhaling back into that vibration. Da? Inspirăm, adunăm chiul care nu ne este de folos și îl trimitem în direcția aia. Puteți să vă faceți câte faceți. Da, aia e direcția. Da. Așa e feng shui. Așa. Și luați din aura voastră tot ce nu este benefic, tot ce nu este de folos. Ideea pe and this big ball of chi, you just push it away, knowing that Mother Earth has the power to transmute all that no longer serves. Știind că Mama Pământ are puterea de a transmuta ceea ce nu este de folos și este și un fel de hrană pentru ea, pentru că ea se transformă cu acea putere.
At home, you can prolong every movement for as long as you feel so. So sometimes I do it for 10 minutes, the whole practice. It lasts 10 to 15 minutes. And sometimes it takes half an hour or more, depending on how much chi I have to move. The next movement is called acasă poți să faci, prelungești mișcarea de câte ori cât vrei, cât simți că e necesar. Uneori fac toată practica în 10 minute și alteori îmi ia 10 sau îmi ia jumătate de oră, 45 de minute. Depinde de cât și trebuie să mișc prin mișcările astea. Următoarea mișcare se cheamă Here, privește la lună. Îndreptăm mâinile spre dreapta. Mâna dreaptă este complet întinsă, mâna stângă e flexată deasupra capului. Next movement is called Here, gazing at the moon. We put the arms to the right arm is fully stretched, the left arm is a little bit flexed, and with our inner eye we visualize the full moon. Cu ochiul nostru interior vizualizăm luna plină. And we sense or feel the chi of the full moon coming down through our arms, into our body, gathering in the third eye and then into the heart. Simțim chiul lunii pline, pe care ne-l imaginăm, îl vizualizăm în al treilea ochi și îl simțim cum se adună în al treilea ochi și în inimă. And then we let it flow to whichever direction in our body where it needs to be flowing. Îl lăsăm apoi să curgă în orice parte a corpului în care are nevoie să curgă, poate în partea stângă, mai ales pentru femei, sau și pentru bărbații care nu acceptă emoțiile și feminitatea lor, latura lor feminină. Maybe the left side for women and maybe also for the men that do not accept their femininity or their emotional side, not femininity, but feminine emotional side. We let the chi of the full moon flow into our body. And we feel how our hands are filling the chi. Și simțim cum mâinile ni se umplu de chi. And with the hands full of chi, eyes open, we can start rotating the chi around our body. We stretch our hands and we elongate the spine and flex the spine as much as possible. And we let the chi swirl around our bodies, flowing down to our hands. Ne rotim chiul în jurul corpului, cu mâinile întinse în sus. Lăsăm să captăm chiul prin mâini și să se rotească în jurul corpului în mod liber. This movement alleviates back and shoulder pains, alleviates kidney disease and internal organs, digestive system disease. It's very healing. Această mișcare calmează durerile de umeri și de omoplați, mai ales cei care stau la computer, și de asemenea energizează și vindecă rinichii și organele interne ale sistemului digestiv. Este foarte vindecătoare. This is a very well healing technique. But the hands has to be stretched up like this because you're picking the chi. And it also balances the spine problems, if any, because you see the spine is getting flexed and calibrated, and also the hips. It aligns the body. And you feel like a tree, actually. The tree that rotates, towards the light and with the wind. Vă simțiți ca un copac care se rotește cu lumina și cu vânt. And with your hands full of chi, cu mâinile pline de chi, we start caressing the frontal meridian. Începem să ne mângâiem meridianul frontal. And that cleanses and energizes all the internal organs. The whole digestive system receives a healing with this movement. Și cu asta începem și energizăm și curățăm toate organele interne care sunt conectate cu meridianul frontal și întregul sistem digestiv este și el vindecat și energizat.
And we can feel the energy flowing through our hands, through the merkabas of our hands, like Jasmine said, into the internal organs, and you feel it energizing the frontal meridian, helping the chi flow better into our bodies, basically helping us get even with more fun. Și simțim cum mâinile noastre, care au o mercabă, ăsta lui David în fiecare palmă, 5 straturi ale lui, de fapt, mai mult. Simțim cum ne energizează acest meridian central și toate organele interne și ne activează și ne permit să primim mai multă energie. How are you feeling so far? Good. Good? Nice, Chikon? Yes. Nice, Very really good. Next movement, hands stretched out, captating the chi to the fingertips, mâinile întinse, genunchii un pic flexați, poziția de Tao e asta, care ne centrează perineul aliniat cu centrul pământului. Taoiștii întotdeauna stau așa când practică ceva. So the knees are slightly bent. We always sit a little bit like this so that we align the perineum and the sacral chakra with the center of the earth. It's like putting an anchor from your perineum to the center of the earth. That's why you bend your knees a bit, grounding yourself. And the fingertips are captating the chi in this position. You can feel maybe tingle in the fingertips or the energy moving there. Simte cineva? Okay. Cu mâinile, cu brațele și degetele se captează chiul, poate simțiți gâdilături sau un fel de energie care se mișcă în vârfurile degetelor voastre. And with your hands full of chi, you start stretching out. This is called the flying crane. Asta se cheamă pescărușul care zboară. Stretching out. Feel the freedom that this movement brings. Feel the harmony of the universe surrounding you with its perfect chi. Feel that everything is balanced, everything is complete, everything is harmonious. Simțim armonia universului, simțim starea de libertate a acestui zbor, simțim că totul este echilibrat, complet, armonios. We feel our heart open, our chest opening, and with it our heart chakra is opening too. Simțim că inima se deschide, pieptul se deschide, chakra inimii se deschide odată cu această mișcare. It's an opening movement, an expansion movement, a connecting to the freedom of the prana. Este o mișcare de deschidere, de expansionare, de conectare cu libertatea și vastitatea pranei. Breath is also working for this because you inhale when you expand and you exhale when you bring back your arms. Inhale, expand, exhale. Bring back your arms. And with your arms full of chi, of knives, you rotate your chi like this with your arms. Rotim chiul cu mâinile acum, cu ochii deschiși, o rotim, vizualizăm microcosmic orbita microcosmică. Atunci când aducem mâinile în sus, vizualizăm o scară energiei peșiga spinării, când le coborâm, coborârea ei pe meridianul central. When we bring up the hands up, we visualize moving energy along the spine, upwards, and then we bring it down to frontal meridian when the hands come down. And breath and hands are moving energy at the same time. So if you work with breath, movement, and intention at the same time, it's instant manifestation. Dacă lucrați cu mișcare, respirație și intenție, toate în același timp, aveți manifestare instantanee a ceea ce ați intenționat. Then the palms of the hands with activated merkabas are placed upon the dantian area, not touching necessarily, but just around the dantian area. Palmele pline cu chi sunt plasate în zona dantianului, nu neapărat
pe curtă, dar în zona dantianului. Filling the dantian with chi from your arms, umplând dantianul cu chi din palmele tale. You feel or imagine or visualize your dantian like a treasure box. Vizualizați, simțiți sau imaginați-vă dantianul vostru ca o cutie de comori în care se stochează cea mai prețioasă comoară a voastră, energia vieții. Where is stored the most precious treasures of ours, the energy of life. And this treasure is growing with your energized hands. Și această comoară crește cu din mâinile voastre energizate. And with your middle finger, you channel chi through a certain meridian into the dantian now. You just point your middle finger towards the dantian, visualizing the chi flowing from there. Și cu mijlociu, cu deget mijlociu, analizați chi către dantian și vizualizați cum curge de acolo. And with your index finger now, degetul arătător, același lucru. Some of you can feel the difference between the energy of the two fingers. Poate unii simțiți diferența dintre energia celor două degete. Cum a fost prima și cum este a doua. Maybe you feel how the first one was and how the second. And that's gathering the treasure of your vital chi in your treasure box. Și asta adună comoara aciului vital în cutia ta de comori. And now we just ground the energy that we've built around our body. Și acum împământăm energia pe care am construit-o în corpul nostru. Cu mâinile adunăm și aducem chi-ul pe pământ. Ne putem vizualiza un câmp de chi și cu brațele noastre curgem mai mult chi de-a lungul corpului nostru. You can visualize a field of chi and with our arms more chi flows into and around us. Grounded. We feel it grounded. We place our attention now to the soles of the feet and the feet. Ne plasăm atenția către tălpile picioarelor și către picioare. So we moved a lot of chi up here, but now we're bringing it to the feet and to the soles of the feet. And we visualize, sense or feel how the chi is grounding through our feet and from our heart it flows through the soles of the feet down into Mother Earth. Și ne imaginăm sau vizualizăm cum chi-ul curge acum din inimă către picioare și din picioare prin tălpi către Mama Pământ. Și simțim acum, putem să oprim mișcarea și să simțim cum din tălpi se înrădăcinează această energie către inima Mamei Pământ. And as we stop the movement, we feel how this energy is grounding towards Mother Earth, into the Mother Earth's heart. We feel Mother Earth's heart, Gaia's heart opening, simțim cum se deschide inima Gaiei. Simțim cum ne conectăm cu centrul Pământului. We feel how we connect to the center of the earth. We feel maybe the love, compassion, absolute expansion of Mother Earth's energy field. Simțim iubirea, compasiunea, absoluta expansiune a câmpului de energie al Mamei Pământ. Simțim poate răspunsul ei cum vine în sus către noi prin câmpile picioarelor. Poate we can feel her response coming up to us through the soles of the feet. We feel her love filling the soles of our feet. Simțim iubirea ei cum ne umple în câmpile picioarelor. We feel it in our ankles, our calves, our knees. Simțim asta în gleznele, pulpele, genunchii noștri,
energia mamei pământ. We feel it in our hips, in our thighs, then in our hips. Simțim în coaxe și apoi în șolduri. We feel it in our abdomen, lower back, upper back. O simțim în abdomen, în partea de jos a spatelui, în partea de sus a spatelui. We feel it in our heart chakra. O simțim în chakra inimii și în piept și în brațe, arms and chest. We feel the energy of Mother Earth filling the shoulder blades, shoulder, neck. Simțim cum ne umple și omoplații, umerii, bucuri, face, eyeballs, forehead, top of the head, fața, ochii, globii oculari, fruntea, vârful capului. And as our body is filled with this energy of Mother Earth, which is the ultimate compassion, și cum corpul nostru se umple cu energia Mamei Pământ, care este reprezentanta purei compasiuni, then it streams out as a fountain through the top of our head, in a toroidal system, in a sphere around our body. Apoi izvorăște ca un sistem toroidal, ca o sferă în jurul corpului nostru. We see it as a magnetic shield, ca un scut magnetic, o vedem, that keeps out everything that doesn't serve us, like the Wi-Fi, the radiation, the thought forms that are not necessary. O vizualizăm ca pe un punct care ține în afară tot ce nu este de folos, cum ar fi Wi-Fi, radiațiile, formele gând care nu ne sunt necesare, orice care nu este benefic este menținut în afara acestui câmp de compasiune și de iubire absolut. Feel it grounding, centering in your heart. You come back to your hearts now with your attention into the heart chakra. Mergem cu atenția în chakra inimii acum. And from our hearts, being connected to the center of the universe and the center of the earth, we start emanating out this energy of compassion. Și din inimile noastre, fiind conectați cu centrul universului și cu centrul pământului, începem să emanăm această energie a compasiunii. We emanate it out to each other, sending rays of light to each being in this gathering. Ne emanăm aceste raze de compasiune pe unii către alții, trimițând energie de iubire către fiecare ființă din această adunare. We emanate it out. And we set the intention with these rays of light that we communicate, and be compatible. Compatibility, heart to heart, communication, heart to heart, divine self, and communion, divine self. Compatibilitate, comuniune și comunicare, de la sine divin la sine divin. We are empowered with this energy because the biggest power is the power to love. Suntem împuterniciți cu această energie, cea mai mare putere este puterea de iubire. We send these rays of light like a shower or like a laser from our hearts into the trees around us. Trimitem din inima noastră această fluș de compasiune și iubire către copacii din inima. And to the waters around us.
către apele din jur. Blessing and thanking the energy of water and the energy of the trees for the support that they're giving us. Binecuvântăm și mulțumim energiei apei și energiei copacilor pentru tot sprijinul pe care ni-l acordă. We send this rays of compassion to the mineral energies of all the crystals within the earth. Simțim că trimitem această energie de compasiune către toate mineralele și cristalele din interiorul Pământului, mulțumindu-le pentru susținere și pentru toate elementele. Thanking them for the support and the elements. Send the energy of compassion towards all the beings outside of this world that are around us in the daily or working for us, doing things that keep us well hosted here. Trimitem această energie de compasiune către toate ființele din afara acestui adunări, dar care sunt în acest perimetru, făcând diverse lucruri ca să ne țină pe noi bine găzduiți. Le mulțumim pentru existența și pentru munca lor. We thank them for their existence and for their work. Trimitem această energie a compasiunii și către toate ființele din zonă și din țară și de pe planetă. We send this energy of compassion to all the beings in the area and on the country and on the planet, including the beings that you didn't like so much, inclusiv către ființele pe care nu le-ați plăcut foarte mult. Și aceea merită iubit. Compasiunea se extinde către toți. They too deserve to be loved. Compassion expands upon everyone. We send this energy of love, we continue the element towards the element of air. The air that's breathing us, nourishing us, refreshing our lungs. Trimitem energia compasiunii către aer. Mulțumim că ne respiră, ne hrănește, ne împăstătează plămânii. Especially the freshness and purity of the air here is just something to be remembered. În special, puritatea și prospețimea aerului de aici e ceva să se aduce aminte. Sending the energy towards the light of the sun and the heat that we are given to grow and to expand and to act in the right direction. Trimitem energia compasiunii către soare, către căldura și iubirea lui care ne permite să ne expansionăm și să creștem în direcția corectă. Receive the shower of love back to us from the sun. Primim acest duș de iubire înapoi către noi din partea soarelui. Those of you who are in the shadow, you can just imagine or visualize, and it's pretty much enough. Cei care sunteți în umbră, puteți să-l vizualizați sau să-l imaginați și destul. And we send the energy of compassion towards all the ether and the cosmic elements. Trimitem energia compasiunii către toate elementele cosmice care alcătuiesc tot universul. Thanking creation for creating and amplifying this realm of possibilities. Mulțumim creației pentru ceea ce este creat și pentru amplificarea tărâmului posibilităților noastre. And we send the ray of light into the portal above us, of course. Trimitem o rază de lumină către portalul de deasupra noastră, de asemenea. Simțim, vizualizăm sau ne imaginăm cum ne conectăm cu el și cum se simte energia din el acum, poate în comparație sau în raport cu ce era alaltă ieri. We feel and we visualize this energy now in comparison to what it was yesterday. You can visualize, sense or feel it, how it opened, how it expanded, how it's enriched, maybe. Puteți vizualiza sau simți
cum s-a deschis, cum s-a energizat mai tare, cum s-a îmbogățit din tot ce am făcut aici. Simțim poate un răspuns înapoi sau ceva care vine de acolo. We might feel an answer back or something that comes from there. And giving thanks for all this gathering and all these possibilities and all that opens up in front of us. Și mulțumim pentru această adunare și pentru toate posibilitățile și pentru tot ce se deschide în fața noastră. We open up the eyes to the attention in our hearts. And we keep this vibration of compassion throughout the day and through our lives. Și menținem această vibrație a compasiunii pe parcursul zilei și în viețile noastre. And the more we practice this every day, the more it grows. It's simple. Cu cât o practicăm în fiecare zi, cu atât crește și este infinită. Namaste, everyone. Anyone wanting to give feedback? Vrea cineva să spună ceva? Cum a simțit? We have 10 minutes for free feedback and questions. Avem 10 minute pentru feedback și întrebări. Cineva vrea să-mi dea un spun? Uitați-vă. Okay. Feedback and questions? Yes, Anke? I just want to thank you at this point because I realized that we just had a few days and we're going to a trip of the sun, so there's another few days to come to spend with you. Yes. And I want to thank you especially for your authentic wisdom. And to me, what I see is that you haven't lost it since you were a child. It was always with you, and now you are infusing us, and you're carrying with us with you, and giving it to us, and sending it out into this planet. And I'm so happy to be in your presence. I just love to be with you. So thank you so much. Thank you for your so sweet. Deci pentru cei care vorbesc română, cineva vrea să traducă? So Anke is thanking me for the authenticity and presence and ce vreți să zic în română? Deci Anke îmi mulțumește pentru autenticitate și prezență și că mi-am păstrat înțelepciunea copilăriei și că se bucură că o să petrecem și mai multe zile împreună pe parcursul excursiei Soarelui, Trip of the Sun, care începe astăzi. Și totul bine, ceva de genul ăsta. All good, alles Gute. Namaste, Anke. Thank you for seeing me. Anyone else feedback to the Qigong? Yes? Or to whatever you want to say. I also loved it, and I thought it would be nice if you did such a thing like also in the beginning of the festival, because I think it's according us very well to each other. So I enjoyed it very much. I-am spune că era bine dacă făceam și la începutul festivalului. I-a plăcut mult, da, și ar fi bine să fac și la început, pentru că ne-a acordat foarte bine. I wish I did. I had so many things to do at the beginning that I gave the stage to others so that I can take the organizational part. That's why I had 2 days with not so much speeches. Aș fi vrut să fac, am făcut meditația de sintonizare de la început, dar Qigong pentru mișcare și Qigong am dat scena celorlalți pentru că erau foarte multe lucruri organizatorice de care trebuia să mă ocup. După ce m-am mai eliberat de ele, acum pot să vă arăt și celălalt aspect al meu mai
authentic. After I'm free of those responsibilities, I can now show you the other aspect of mine, the authentic and more profound one that you actually came for. Pentru asta ați venit, sunt sigură, n-ați venit să mă vedeți cazând oameni în camere, dar era necesar să le facem pe toate. Altceva. Mai spunem? Anyone wants to say? Barbara? Ah, yes? Andrea? Mi s-a părut foarte frumos cum se simte energia compasiunii, cum se acumulează în chakra inimii și chiar și în timus. Și sunt foarte multe de... Și sunt foarte multe de... Se iau microfonul? Și sunt foarte multe de spus, însă vreau să extrag o poveste din meditație. Mi-a plăcut foarte mult când ne... Să repet. Toate la meditație. Și am vrut să precizez că așa am povestit până mâine. Din partea de meditație mi-a plăcut foarte mult când am început să îmi trimit iubirea către Terra și toate făpturile care locuiesc pe ea. Am ajuns la un moment dat la un leu și a fost un moment atât de frumos încât am stat pur și simplu față în față cu un animal atât de puternic, cu atât de multă compasiune și el către mine și eu către el. Da, într-adevăr, un moment mișcător. Da. Da, să mă gândesc ce am spus. She says that she was very touched by the way the compassion is gathering in our hearts with this practice, and that she feels very impressed by one specific thing that happened when she sent the energy from her heart towards nature. She had a subtle encounter with a lion, and it was so much greatness, power, but yet compassion in that being that she was very touched by it. And lion is not a symbol that is random, because it's Lion's Gate opened on 8/8 that is still reverberating. And also lion is your sign and my sign, which is naturally the encounter that you had. And today we have actually Lion's Day. Really? Because we have me, Lion, now. My next colleague, Ivo, is Lion, born the same day, and then me again. And the Your translator birthday is too. Lion too. So it's going to be a lot of roaring here. Deci ea spunea că s-a întâlnit cu un leu, ați auzit partea asta în engleză, da? S-a întâlnit cu un leu în meditație și a fost impresionată de compasiunea sa. Și eu spuneam că nu e un simbol întâmplător, pentru că este leul ca eveniment cosmic, s-a deschis poarta leului pe 8/8 și încă reverberează acea energie. Este leul ca zodia ei, leul ca zodia mea. Și leul, ziua de azi este ziua leului. Să vă văd. Pentru că eu sunt bine, eu nu mă mai identific așa mult cu această zodie, dar când m-am născut eram în zodia leului. Colegul meu care urmează, Ivo Orli, este în zodia leului pe aceeași dată cu mine și urmează iar eu ca zodie și apoi Andreea care traduce este tot leu. Așa că avem o mulțime de leuți. Ceasul, îmi spune cineva cu drag. Ok, 5 minute întrebări, 5 minutes to questions. Yes? Mi-a plăcut foarte mult. Da. Ca Mi-a leu. plăcut foarte mult. Când m-am conectat cu soarele, am simțit că mă îmbrățișează. A fost un moment divin. Și acum am o întrebare. Exercițiile le facem de câte ori? De mai multe ori. Mulțumesc. Cu drag. So she says she liked it very much when she connected with the sun. She was impressed and hugged by that energy. And she's also asking if we can do the exercises many times a day. So I have days when I do it twice, morning and evening, just because apart from the energy flow that is amazing, it also declutters and de-tenses my body, especially when I'm driving throughout the day or I have a day at the computer. Even if I done it in the evening, morning, I also do it in the evening just because
my shoulders and back is much more relaxed after it. And before I started doing this, actually, I had a constant back pain, shoulder and back pain, due to my computer work, what I was doing at the office, at my job, and due to several other reasons that are more energetic. And since I started doing the Qigong, if I do it regularly, that back pain is gone. Deci, spuneam că se poate să o faceți și de mai multe ori pe zi, această tehnică, în special dacă am o zi de stat la computer sau mers condus câte 6-7 ore, când spatele meu devine tensionat, chiar dacă am făcut Qigong-ul dimineața, îl mai fac încă o dată seara, doar pentru a-mi detensiona spatele. Deci și întregul corp. Este un exercițiu foarte relaxant și care ajută foarte mult prana să circule prin corp, așa cum poate. Câți dintre voi au simțit că prana circulă diferit pe parcursul exercițiului și după? How many of you felt that prana is circulating differently alongside the exercise and after? Yes. How many of you felt that your level of expansion, the level of freedom in your cells is heightened? Câți dintre voi ați simțit nivelul de libertate și expansiune din celulele voastre cum este mărit? How many of you feel just good after this? Okay, so we're going to have the recording shortly with the exercise because it's filmed and it's also live streamed. But you can also find it on YouTube. If you type Cristiana Eltrayan Standing Qigong or Quan Qigong, you find it, the recordings from previous gatherings. You can practice it at home following the recording very easily. And after you learn it, you no longer need to see me for that. Deci cei care vor să practice în continuare o să dureze un pic până punem noi toate înregistrările și le trimitem, dar este deja înregistrat pe YouTube, îl aveți în mai multe versiuni. Dacă dați Cristiana Eltrayan, Quan Qigong, o să găsiți exercițiul ăsta filmat în mai multe conjuncturi și puteți să-l practicați acasă și după ce îl învățați nici nu mai aveți nevoie de mine, îl faceți voi. Questions? Anything else? Okay, if there's no more questions, also I feel to come close to the end because there's a break and another session. I would say just two important things. I will repeat that everybody who is hosted in the other villas, so the villa next to the monastery and the villa called Emma, please bring your baggage here or leave. In the case of Emma, you can also leave it at reception, but I recommend you bring it here and check out if you haven't done so. And those of you who are staying until tomorrow, just make sure you tell me again that you're staying until tomorrow, so that yes, I know that so that I am sure to have booked your room. And so you tell me again that you're staying until tomorrow, and you bring your bags here because you're going to be staying here, all of you. Those of you who are already here, you don't need to do anything except for apartment 2, which we need to move both rooms into double rooms. Deci cei care mergeți în excursia soarelui, cei care rămâneți aici până mâine, doar ca să vă odihniți, sau așa mai departe, aduceți-vă toate bagajele de la celelalte vile aici. Dacă vedeți colegi în vila voastră pe care nu i-ați văzut aici, vă rog să-i anunțați și pe ei să-și aducă bagajele aici până în ora 11, ca să facă check-out-ul acolo și ca să putem să-i cazăm aici, dacă e cazul să-i cazăm, sau să golească pur și simplu camerele, dacă nu așa. Cei care mergeți în Trip of the Sun, those of you who come to the Trip of the Sun, please come now and check with me if I have booked you, especially the ones who are coming last. Cei care mergeți în Trip of the Sun, veniți și verificați cu mine dacă v-am rezervat, mai ales cei care ați venit printre ultimii. Just to make sure that you're in, because I was very busy here and I don't want to miss out on anyone. Am fost mult ocupat aici și nu vreau să fi ratat pe cineva, da? Today we're going to finish around 3. Astăzi o să terminăm în jurul orei 3. Cei care mergem în Trip of the Sun, după ce v-ați cazat în camerele noi din această vilă, în cazul în care nu erați aici,
O să ne odihnim un pic până pe la 4, 5 maxim și la 5 mergem, cel târziu 5, ne adunăm cei care avem mașini, luăm pe alții în mașinile noastre și mergem într-o excursie, să vedem chestii. O să vă spun ce atunci când ne adunăm, pentru că încă mă uit ce e cel mai bine de vizitat azi. Bine ați venit în excursia Soarelui, am primit mesajul, n-am apucat să răspund. Deci o să mergem azi într-o excursie cu mașinile către primul punct din excursia Soarelui. O să verificăm astăzi, o să văd cu mine și cu ghizii mei ce e mai bine de făcut azi și o să vă spunem la ora 5. Dar cei care mergeți în excursia Soarelui, să fiți siguri că la ora 5 suntem pe acea terasă, sus acolo, și ne adunăm toți acolo, da, ca să discutăm. O să discutăm o dată la sfârșit, la ora 3, și mai ne întâlnim la ora 5 să discutăm și să plecăm. Those of you who are going in the trip of the sun, just make sure that at 3 you are here, so we discuss who's who and how we go by cars, and at 5 we meet there and we go. Please do not be late, because otherwise you're gonna miss it, and maybe others were gonna miss it because you're late. So să nu fiți să nu întârziați, ca să nu ratăm și nici ceilalți să nu rateze din cauza întârzierii. Fiindcă am vrea să mergem într-un punct un pic mai departe, dar funcție de cum ne permite timpul, cum ne încadrăm, da? We want to go in a place a little further away, but according to how time is arranged itself, and according to the traffic as well. So there's some factors that we have to keep in mind. It was not included in the trip of the sun, but I want to give you a gift starting the first day. Nu era inclus, dar vreau să vă dau un dar din prima zi. Those of you who have single rooms in the trip of the sun, who have booked single rooms, I have a prayer from the depth of my heart. Cei care aveți single rooms și ați vrut single rooms, am o rugăminte din inima inimii mele ca să luați în considerare faptul de a sta cu un coleg de cameră. Please consider having a roommate, one that you get to choose eventually, or we discuss it in case they want to, whatever they prefer, because we would really enjoy being all in the same space, or at least 2 different spaces, but not more. Ne-am bucurat să avem pe toți în aceeași vilă sau cel mult 2 vile, dar nu mai mult de 2 vile. And so we are trying to do in such a way that we book you all together, and there's not many villas that can host up to 22 people. We are 22 until now, and we're growing by the minute because there are others that are thinking to come and so on. So the area, we don't have very big villas, we have big hotels. I would not prefer us to be in a hotel at the moment. It would shift our energy fields too much, and it's too much to work with for each one of us, and it's really not the best version. So consider that so that you have the best experience. You have kind colleagues, very aware colleagues, people that are really kind-hearted, and I hope you can stay together for 2 days. But just let me know what you decide. Aveți colegi buni, oameni conștienți, oameni cu care e plăcut să petreci timpul și poate o să puteți sta împreună o zi, 2. You're only in your rooms at night. The rest of the day you're going to be pretty much outside anyway. It's a lot to visit, so it's not going to be very much time spending in your room with your roommate. O să fiți în camerele voastre doar pe timpul nopții, în timpul zilei o să fim în majoritatea timpului afară, prin diverse câmpuri și nu o să petreceți oricum foarte mult timp în cameră, doar noaptea. But we did find a nice villa with a very nice living room where we can meditate or have fun, with a kitchen where you can find and do your own juices or whatever you prefer to eat. And it's much better than a hotel where it's an impersonal experience. E mai bine decât un hotel unde e o experiență impersonală. Ok. Cred că astea au fost anunțurile. Dacă mai e ceva, mai anunț pe la 11. La 11 ne întâlnim cu Ivan Orli, un om de știință foarte drag mie, care a trecut pe partea holistică de câțiva ani și
și a lăsat compania și jobul la o universitate faimoasă din America și și-a cumpărat o barcă și a început să călătorească cu familia lui și să o ocupe de practică holistică. So Ivan Orly, who's following at 11, has left his job at an important university in US and the company that he was having, and he bought a boat and he started traveling with his family, discovering his inner side and his holistic side, because many events were inexplicable to him, and he started researching inwardly. So he'd done several breatharian processes with various guides in this field. He done, various forms of meditation. He's very deep researcher now in meditation field, and he's starting researching breatharian scientifically as well, measuring. He invented a system of measurement to measure their weight when they meditate or when they sleep, and to measure other body functions as well. He's still a work in progress with it, but the intention is honorable because he's the first one to do it. A meditat și a participat la diverse procese pranice, a practicat și practică diverse metode de meditație și este pasionat de tot ce este partea invizibilă și are cercetat inclusiv pe oamenii pranici cu diverse sisteme de măsurare a greutății în timpul somnului și în timpul meditației, astfel încât să vadă schimbările din corp și măsoară și la nivel hormonal, o să explic cel mai multe. So at 11 you might want to be back in the conference room. The conference is going to be there because it's online, and just have a quick break before we do so. Mai revenim aici? Nu, tot celălalt facem acolo, că și cealaltă vreau să fie filmată bine. Those of you who are my angels, please help me with the text part to bring it inside. Thank you very much. Îngerii mei, vă rog, ajutați-mă cu partea tehnică, să o ducem înapoi în cameră. Mulțumesc. Yes, Pe mine mai